Εμένα αυτό κι αν είναι ευίωνο σημάδι, αυτή κι αν είναι ευίωνη δράση, κάποιος νεαρός στα τύρανα εκδίδει βιετναμέζικη ποίηση. Και προσθέτει ο κύριος Καρόση ότι πιστεύουμε στην κουλτούρα που αντιπροσωπεύουν οι μειονότητες σε μια δημοκρατική κοινωνία και οι οποίες διδάσκουν την ελευθερία και τη δημοκρατία καθεαυτή. Όσον αφορά τη συνεργασία με τον κύριο Σπύρο Φούκη, η πρώτη συλλογή που εξέδωσαν είναι η συλλογή Βλαχομάνια, η δεύτερη είναι 50x50, 50 χρόνια του Φούκη που γιόρτασε φέτος με επί 50 ποίηματα και η συλλογή της βραδιάς, όλος ο Καβάφης στα αρμανικά και ιδιαίτερα στο φαρσαριώτικο ιδίωμα. Αυτά για τον εκδοτικό οίκο και τώρα ο λόγος στον κύριο ομιλητή της βραδιάς που ξαναλέω ήρθε από το Βουκουρέστι για αυτή την ομιλία για να παρουσιάσει τη δουλειά του συναδέλφου του, τον κύριο Γιώργη Βράνα. Bună seara și bine ne aflăm. Și pali ne aflăm. Ne aflăm și un an și văd că Niheam câte Niheam, Atina se adară un soi de capitală pentru soi de poezia armânească. Știa purie, tora seara, care le adună armânii, le adună Tamam Cavafi, care este lăvârsit naima marele poet grec de tu Eta Hinhitz, de naima mulți critici, Cavafi, care este înviscut cu stranii aleapte și vă vedeți de alitia imperiale cu limba a noastră armânească. Câți ani greacă ți se adră, ți se adră și ți se adară tora seara pe este oară. În greacă multul de multul, că aici lucru se adară maxus sau ați tu eladă. Și ați tu eladă, taha, limba armânească, nu se îngrăpsește. Dacă nu se îngrăpsește limba armânească, este dialecția una apurie, ca să nu zicem că este o lăburie acțiție surrealistă, că îl avem mea, Cavafi, întreg armâneaște, cu tută canone. Știm că Cavafi îngrăpsi 253 de poemate. 154 de poemate sunt lăbursite antumi, că sunt precunoscute, el le tipusi tubana a lui și le precunoscut de apoia, 17 de poemate li lo azvarna și le arnisi, de aceea se aclamă renegate, arnisite, 72 de poemate le-a lăsat un aradă perfectă tu arhivul a lui, tu arhiva a lui, ama, nu le tipusi, nu le tipusi ni editorul a lui tu anul în 1930 să ținți, când ieși prota carte al Cavafi, la 2 ani după ce muri, și a rămas de apoi în linga 30 de poemate nebitisite. Ama canonea, care este legată de aici 154 de poemate, vă aveți dinainte tora seara și v-au luat cartea, v-au despiturați frânză cu frânză și vă apurisiți. Constantin al Temelii zise că este îngrăpsită un dialect fărșirotescu, este îngrăpsită o limba literară armânească, zic eu, și are și una opție fărșirotească câte valoare, că țeri. Și cu asta vreau să închisesc că limba al Spyru Fuchi se uidisește de tip cu limba al Cavafi. Că țeri se uidisește cu limba al Cavafi? Că limba al Cavafi nu este una limbă cum era, zicem, al Costi Palama, care avea zurleața a demoticismului și se-a împolisit să scoată tupa de limba populară, limba demotichii. Nu. Tu limba al Cavafi se află limba grățească universală de tutti etile istorici, ama se află și limba acea populară și o afla tu cuvenzele ți le adra cate un zu.
Pântosonii, el ieșiși, când o zbură cu Pericles Anastasiadis, cu un oaspete al lui, zice că vrui lui Iisusescu limbajul cult, vrei să Iisusescu limba cultă cu limba populară, cu limba alaului, și este apuria cu limba alcavafi, care este una limbă alchimică, una limbă de tip alchimică, care nu poate fi băgată, tovărnă arată, tovărnă schemă, tovărnă călupii. Și atunci, de ce suidisește de dip ți-adră spirul fuchii cu ți-adră cavafi? Suidisește că și el acșiții adră una limbă alchimică, timerge asta limba literară armească, ma pispili, iuții două și zboare de tu mai multe locuri, câte văroară loavină și textul original grățescu și adară și născânte calcul, cum zicem noi după textul original grățescu, ama nu adară mași acșiții, câte văroară ansare și la limba română când o suidisește, zicem, cu limba armânească și adară una limbă pântosonii universală armânească în plină de care știm ușuteață. Și ningați-vă, este una limbă, ți se achicăsește, acșiții cum se achicăsește limba alcavafi. Eu, tu, eseul este, și tu studiul aici, cu spudățearea este salame, ți zic eu cu adrai, și ți are vârnă 70 de frânzi, scriai că aduși aminte, Bacteațel ți nu cunosc, că oaspele alcavafi, criticul literar Forster, când îngrăpsi unoară ticavafi, aduse aminte un lucru. Știți el? Când Cavafi lua un zbor vechi, de o diftere bizantină, de o altă etă istorică, ducea și îndămusea cu oaspețile lui în băzare, de o platei și bea cafea, și l-a întrebat, more, se achicăsește zborul estul? Este inteligibil zborul estul, se achicăsește? Și el zicea, se achicăsește. Și atunci când afla Isa Pandisi că se achicăsește, luchizea tu carte. Bine, el nu te puse una carte cât până, știți că le îngrățea toate prin scânte frânzii și le dădea, le scrupsea frânzile la oaspeți și acșiți ordină poezia lui până muri. Ștora, că ți-a în greacă din noi, te armâni cavafi, că ți-a în greacă poezia al cavafi, Maxus. Eu zic că în greacă tamam că prinde sentisim de la limbă. Și de apurie, Iorgo Seferi, scria oații te SPSU, care se aclamă limba grățească, ți-l scrie Curceau la Binușie când era consul la Cloții, el ți se este un apurie cu literatura neogrățească, ca cei trei mări poeți, Dionistos Solomos, Andreea Calvos și Cavafi, nu avea limbă de dadă limba grățească. Știm, Solomos îngrăți italicheaște, Andreea Calvos italicheaște, al Solomos să dea de pilduri să îngrățeaște care? Armânul Spiridon Tricupa, Spiridon Tricupis, descrețe îngrățește italicheaște, îngrățeaște, și Cavafi, Giorgo Seferi, zice, îngrăți limba ca un semn. Și tu aici poeți, învițară limba până tu ziua de soni când tu trecură în aparte la Dumnezeu. Ma că se în greacă ți-adră Solomos, ți-adră Calvos și ți-adră Cavafi. Că de toată este alumtă cu limba, se amintă stilul. Și stilul n-ai mai alectul literar, de o limba grățească, ți-a Giorgo Seferi, se află tamam la aici poeție, nu știa grățească și o vițară de priună limba grățească. Și mea, amintară ți este teanami, o limba grățească. Nu vă mendeți nicheam că ea se adară, ei poate să se adară cu limba armânească? Cate un din noi, cate un poet, se aluntă și spidipsi și se aluntă dip ca Iacov cu anghelul ca să scoată topade ună limbă. Să scoată topade și să o dișteaptă, că era mis-o adornită. Și asta adră spirul Fuchi și va închisesc cu Tora, cu aceea ți zici tu Soni, tu eseul la meu. Zice acșiți, spirul Fuchi, o scoase limba românească de Tucohi și Oxana în discu cu stranile ațiale imperiale, unzite de lumea heteroclită al Cavafi, de lumea filozofilor, de lumea poeților antiți și de arta lor, de lumea rămătiților și erifetilor, amușuteațele pângână și amușuteațele creștină. Doxa și Pirifania elino-macedonă, elenismolul amurgită, Roma putută și Roma decadentă, Bizanțul,
Tute este țin de cleronomia noastră sânzinată. Noi nu chim mași pe curare de Romului, amachim și acel la o, si dea de pană și suflet, de tute acele politic cosmopolite, prota cu opsi elină și de apoi cu opsi romană. Tu noi, handa, ca tu năhao, vânează tot acel politismo vechiu, tu care se îndămusi Elada și Roma, lumea pângână și creștinismul. De aceea bisdixescu că de alifia, ca va fi, iasti și poetul a nostru. Ștora, cât ce este poetul a nostru? Că aflăm tu el una paradigmă de alunta noastră cu limba a noastră, că aflăm una paradigmă că ți prinde și ți putem să adrăm cu limba noastră andalumutrim, ca va fi și andalumutrim, ți adră și ți scoase ca va fi tupadi tu limba grețească, ama este a nostru și că ți chiar te ți îngrăpsi, ai tu și cred ca va fi. Si noi lu vrem acântul mult. Si aușlea noștri avdilează țentul Românie, lu cânta pe din afară, lu știa pe din afară. Și lu zățea, ne-l aduc aminte toată Cola Caratana, cu arcoclii misu în cliș, lu cânta ca va fi marginea de amarea laie. Ca va fi scoate tupa de ții. El nu scoate tupa de Elada acea clasică, Elada tradițională. Nu scoate tupa de Elada al Homer. Se află și în două poemate. Calile la Hirea, Troianii și lângă una. Atina mea, că him Atina, ea se adusă aminte mași una oară. Una oară. Și atunci ți scoate tupa de ca va fi. Scoate tupa de aceale două, trei ete post-alexandriani, scoate tupa de Bizanțul, scoate tupa de pântusonii acel Bizanț care bitiseaște, să zicem, cu comnenii și cu cantacuzinii, tu poezia lui, ma multul în greacă de tuti aceali două, trei eti post-alexandriani. Ma aceali două eti, trei eti post-alexandriani, si, ce n-a spun anau? Nu ne-a spun giunaticul, să zicem, a elinilor de Termopili, ce se aluntară și se ampulisiră ca să ludănăsească spiritul duchearea asiatică. Nu. Toată post-alexandriană aflăm alții-vă. Aflăm, de cum zicea Harold Bloom, tu canonia occidentală, tu acea carte avzâtă, o aflăm lumea decadentă, lumea heteroclită, o aflăm acea etă haotică, o aflăm acea lumea repidinată a miraților alexandrini, a mirați alexandrini, care pentru sunt unii cuchiri, nu peste una Vasilie de Alitia, nu peste una amirările de Alitia, ama sunt unii cuchiri peste fantazmi. Și mă scoate țiva tupade. Scoate tupade este lume alexandriană care se află la sinurul cu lumea romană. De aceea în greacă. Și cum este scoasă tupade identitatea elină la Cavafi? Este scoasă tupade ca o identitate slabă. Maș, tu, doxa Ptolemeilor, aflăm identitatea cea putută și pirifania, să zicem, elino-macedonă. Ma tu te alante poemate, aflăm altceva. Aripidinarea a mirărilor alexandriniane și aflăm ninga țiva în greacă. Aflăm complexul a elinilor, mas băgăm tu zigă identitatea elină cu Roma și cu romani. Iuții două, este scoasă tupadă identitatea putută romană. Nu tine ce vrei zici, va ne cam alargă. Διάλεξα μερικά από τα πολύ σύντομα αλλά μεστά νοήματος ποίηματα του Καβάφη, τα οποία θα διαβάσω στα ελληνικά και στα αρμανικά, στη μετάφραση του κ. Φούκη, ως ένα είδος intermediu μέσα στον λόγο του κ. Βράνα. Το πρώτο που επέλεξα να σας διαβάσω είναι το περίφημο «Και fece il gran rifiuto». Όπως τα περισσότερα ποίηματα του Καβάφη, έχει και αυτό ένα ιστορικό υπόβαθρο. Ένας παπιστής ιερέας, φημισμένος για την ποιότητά του, εκλήθηκε κάποτε να γίνει πάπας.
αλλά αυτός αρνήθηκε και γύρισε στο ερημητήριό του. Ο Ντάντε, ο μεγάλος Ιταλός ποιητής, έγραψε στην κόλαση έναν στίχο κατηγορώντας αυτόν τον άνθρωπο γιατί αρνήθηκε το αξίωμα όταν του δόθηκε η ώρα. Και ο στίχος στη Θεία Κωμωδία είναι ακριβώς «Colui che fece per viltà il gran rifiuto». Κυριολεκτικά, εκείνος που είπε από δειλία το μεγάλο όχι. Ο Καβάφης παίρνει το στίχο του Δάντη, αφαιρεί εκείνο το «περβιλτά», το από δειλία, και φτιάχνει το περίφημο ποίημα που τιμά όχι τον άνθρωπο, όχι το άτομο μιας κοινωνίας, αλλά το πρόσωπο, αυτόν που ανεβαίνει πάνω από τα άτομα. Και το ποίημα λοιπόν λέει «Και fece il gran rifiuto». Σε μερικούς ανθρώπους έρχεται μια μέρα που πρέπει το μεγάλο ναι ή το μεγάλο το όχι να πούνε. Φανερώνεται αμέσως όποιος το έχει μέσα του έτοιμο το ναι. Και λέγοντάς το, πέρα πηγαίνει στην τιμή και στην πεποίθησή του. Ο αρνηθής δεν μετανιώνει. Αν ρωτιούνταν πάλι, όχι θα ξαναέλεγε. Κι όμως τον καταβάλει εκείνο το όχι το σωστό εις όλη τη ζωή του. Και τώρα στα αρμανικά. Και fece il gran rifiuto. La născânță oameni γίνει unățua, care prin marile e și marile nu. Și sfaneroșește de una oară care lo are έτοιμο νούντρουλι și zicându-l mai largul aduți tutenia și la duplicarea lui. Strâmbul nu toarnă minte. Și înapoi m-aș mândrea. Nu vă ξαναzic. Άμα lo απετροσιάστη acel nu ci prindi τη τούtă bana a lui. Τώρα va aleg mai largul. Cu cuventa, ce o aveam închisită. Elada și Roma. Vizum care este Elada al Cavafi și îngrăpsit Timos Malanos, zise Hiu și eu Elenicu, Elenicos. Nu Elinu, Elenu, Helen. Necă zise Cavafi Elenizantul, cum zicem noi armeaști, Helenizontul. Amachiu, Elenicu. Ce vrea să ca este? Că el, pentru soni scoate tu migdaniții un patriotism a culturii și scoate tu migdanii pentru soni aceea avea spasă cam înainte Isocrate, care zicea că ei sunt numai și acel ce sunt de tu sânzile a nostru, ama sunt și acel ce bânează după atețile a noastre, executora de tu memorie. Scoate tu poate acel elenism putut, se futesc de acei macedoni care sunt părăstăsiți n-ai mai mult tu poezia cavafiană, tu aripidinare, cum zicem noi, tu surpare, tu decadență, născântiori aproape ca născânți cuzmichiari, că atunci când îți bagă problema să-l părăsăsească, cum ziceam, dinaintea a romanilor, ți zici cavafi. Și auați este mușuteața de tu cartea este armânipsită de spirul al fuchii. Că spirul al fuchii nu mai știu armânipsește cartea al Cavafi, ma adară un dialog creator cu Cavafi. Că ce adară un dialog creator? Rota, o alexeaște și o înveaște poezia armânească, tu născânte stranii imperiale, cum zici, ma adară un dialog creator, știi altă lughie. Știți cât ce? Că se ajoacă și adară un ajoc postmodern. Aveți sau ați acșiții? Tu în poemă, 3 stipuri, nu zic poema. Că până tu fundul ajunseră ca un soi de huzmichiari a romanii, a romanilor era cu textul original cavafian. O știe Selefchidu,
că el îi lea și el îi da tronurile lor. Cum li tăpânește. Când o vor, a este o știe. Că ajunseră ca să cu michearea romanilor și spirul o alexește. O alexește un stic, alexește un zbor și zice că ajunseră ca născând cu zmicheari a rămânilor. A rămânilor. Apuria. Că va fi zburaște de o identitate slabă a elinilor, de o identitate putută a romanilor. Elinii luară numai a romanilor bărdo chirolul modernul, așiți, spirul, de apoi ți-a dat tu poezia lui. Numai ghine cu o identitate putută, el adară ună ironie te armâni, și auați asta e mușuteața, și o adară spirul, așiți cum ca va fi adră ună ironie de greți și de trăieni, spirul adară ună ironie te armâni și zice Toxal Dumnezeu, Torachiu Eli. Vedeți? Armânii căzură de o identitate putută, de o identitate slabă, când o căzură de o identitate slabă, poate să scapă, de cum a scăpară, zicem, greții, tu poezia cavafiană, prin tu artă, că aestă se adară la cavafii. Toate amirăriile acelea alexandriane se sunt toare pidinate și ți archișurară pe zvercă ca să zburăm noi curat armâneaște, toate acele amirăriri, pântusonii, nu nechirute, că sunt ascăpate prin tu poezie. Aesta dară soteriologie. Ascăparea la armâni este idhia cu soteria. Și soteria este poezia. Aesta este harea al Cavafi, că pântusonii la poezia al Cavafi, dip ca la Aristotelu, angracă mai multul poezia de istorie și de alitia. Είναι 8 στίχοι και είναι βέβαιο ότι είναι η πιο σύντομη τραγωδία που έχει γραφεί ποτέ στα ελληνικά. Και είναι και το ποίημα που δείχνει πολλά για τον Καβάφη και για τη θέση του απέναντι στον κόσμο. Έχει τίτλο «Δέησης». Η θάλασσα στα βάθη της πήρε έναν ναύτη. Η μάνα του, ανήξερη, πιένει κι ανάφτει στην Παναγία μπροστά ένα υψηλό κερί, για να επιστρέψει γλίγορα και να είναι καλή καιρή. Κι όλο προς τον άνεμο στείνει ταυτή. Αλλά ενώ προσεύχεται και δέεται αυτή, η εικόνα ακούει, σοβαρή και λυπημένη, ξέροντας πως δεν θα έλθει πια ο Υιός που περιμένει. Rigiai. Αμάρια σου ψίουν αυτού του αφουντοσύνη. Μăσα nu ștută. Ea diaprinti la stămării una țeară mare, cu chiro bun șturnarea ambara. Slăvintul ți-a urlă i tutu uriacli. Amaesta pălăcrăsirii fără de priacli, icoana avdi, serioasă și de pirată, știudea că nu va ghine hilul ce așteaptă. Se odisește cuvânt dacă țe. Eu doar n-am chiros să zburăsc cu multe. Eseul are vreo 70 de frânzi, v-al adivăsiți pe aradă, mac aveți mirache și mac aveți chefi.